Bă, dar e mare să-mi bag pula mea. Bă, ce forță are. Du-te, bă, de coadă l-am luat. Hai să-mi bag. Cum dracul ai luat de coadă? Mă, că se tot doar. Ferească, Dumnezeu. Vedeai cu care forță. O să-l scap belly. Unde-i minciocul? Uite, la aici. Vai, tu. Du-te, lasă. Deschide. Da, bine, păi, dar trebuia să-l deschizi tu din... Da. Dar pe ăsta l-am mai prins de la în pula mea. Când? Stai un pic. Stai, gata. Maricel, dar ce faci ce Dar cum l-ai prins de coadă? Da, pula mea. Dar nu mai vorbi tu cu pula, că îl pui pe internet. Nu, să se vadă că ești de unde ești, să-mi bat picioare. Bă, dracu, știe mă cum s-o băgat de l-am luat cu coada, că o luat-o la plimbare. Atunci am zis, zic eu, ce căcat. M-a dat cu coada, nac. Altfel nu se explică. Vezi, nu-i rupe, că îi dai Dar drum. n-am cum să-l scot. Nu știu cum o băgat, gata. Vezi că agăți ăla și rupi. Bă. Hai, băiatul, că-ți dăm drumul. Noi nu suntem mâncăcioși de pește. Hai, las, că desface aia după aceea. Stai. Gata. Stai, băiatul. Ui, ce bătat e. Da, ui, ce punctare. Portocalation. Băiatul. Îi dau drumul mai încolo. Hai. Hai, du-te, gras. Ei, a plecat. Ce frumos.